Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Azi avem un invitat special, Ștefania. Bun, azi, după cum vedeți, suntem într-un oraș de ăsta abandonat și da, înțelegeți? Am găsit-o de asta și vreau să văd ce e în ea. Mă blochez în pânzele astea. Da. Nu băgați în seamă sunetele astea. Suntem la bunici. Da, parcă acasă la... Am și eu canal de YouTube. Da, vă las și canalul de YouTube în descriere. Deocamdată punem de asta. Așa. Bun. Haideți să spargem aici. Să spargem aici pentru că o să ne facem deocamdată o casă din nisip. Până o să ne facem lemn. După aia poate o să ne facem o casă în copac. Du-te fă de aici. Da. După cum ziceam, nu băgați în seamă sunetele. Da. Asta e episodul numărul 2. Da, și când poate îi zici cuiva. Îți zic ție. Aici trebuie să fac așa. Stați puțin. Trebuie să sparg de undeva. Wow! Am picat fix în apă. Și ea zice wow! Da. Da, sunt verișoarea mea lângă mine, dar nu vrea să vorbească. Nu știu ce a pățit. E rușine că după aia nu mai vă dezabonați de la canalul ei, că nu știu ce. Da. Și sunt prea fresh. Hai că ești fresh dacă e. Da. Dacă vreți să vorbească Ștefania în videoclipuri, nu uitați să, dacă bușiți butonul ăla de like, o voi obliga pe Ștefania de lângă mine să vorbească și în videoclipurile mele. Dacă vreți, dacă nu, nu. Asta e. Eu am încercat. Dacă vreți să-i auziți vocea, eu auziți. Dacă nu, nu. Bă, dar firar copacul ăsta să fie. Ne pune umbră. Ștefania. Zombie. Au. Mamă, carne otrăvită. Ia fuge, n-are niciun stres. Fuge, firaria să fie. Bă, ajutor! Sunt doi! Haide, mă. Sunt 3. Mamă, dar m-au otrăvit. Au. Mamă, dar nu știu de unde vin. Mamă, mai am foarte puțină viață. Bine, viață Hunger. Da. Ia, Ștefania! Un zombie vine cu o lopată. Ce facem noi, Ștefania? Trebuie să mănânc. Iepuraș. Unde e zombele? Cu lopata. Da. Șefa, eu zic mai bine hai să dormim și ne trezim mâine dimineață. Că eu cu ăștia nu pot să mă bat. Că unul are lopată și mă bat fix cu el și nu moare. Bă, da. Am luat lopata, am terminat-o. Dar
altă lopată. Măcar își face treaba. Da, măcar își face treaba. Mă mulțumesc și cu ea. Te-ai în gură, zombiule. Lasă-mă în pace. H slime B zombie village. Bă, dar firea tu să fii la... Lasă-mi lopata în pace. Lasă-mi lopata. Bă! Bă! Aoleu. Ștefanio! Am nevoie de ajutor. Bun, am revenit. După cum vedeți, am găsit Ștefania în spate. Așa, am găsit și niște chestii de-astea. Spate. Haideți să-l omorăm pe zombălău. De fapt, pe skeleton. Ștefania! Mor! Am nevoie de mâncare. Mama! Cred că m-au umplut. Le-ai omorât? Omor și o găină. I-am luat tot. Bun, haideți să mergem. Unde ne facem casa? O facem și noi pe aici. Să nu fim chiar lângă sat. Noi trebuie să mergem în sat să luăm paturi. Ceva, hai pe partea asta la altă. Bun. Am găsit locul. Uite aici. Tu îți dai seama că te dă teleport la mine. Sau vrei să încep la casă? Eu... Ștefania scrie pe chat dacă încep sau nu. Nu. De ce? Vino mai repede ca să începem. Că avem mult de lucru. Bine. Până atunci... Mai slab și eu pe aici. De fapt, eu fac fundația deocamdată. Sau... Eu zic... Nu pasă, orice pat, doar să fie pat. Ceva, ne apropiem de sfârșit. Avem... Bun, am revenit. După cum vedeți, am mai lucrat și da. Da, hai că eu și de astea din pepenaș. Da. Haideți așa. Ce m-aș face? Bun. Acum eu. Ștefania, stai puțin. Stai puțin. Să-ți dau și ție ceva. Că noi o să facem un pic casa un pic mai măricică decât trebuie. Bă, nu așa. Să... Unde? Bă! Unde mi-e sabia? Săbiușă! Vine încă. Bun, am revenit. Unde mi-e sabia? Am nevoie de sabie. Sabiușă. Aici parcă am aruncat-o. Parcă aici. Dar nu mai e. Te-ai în gură, sabie. Ce-am luat? Am luat ceva, dar nu cred că e... Am găsit și un butoi. Da, să o dau încolo de sabie. Așa. Pisică. Crafting. Am uitat de crafting aici. Mamă. Aici. Da, cactus.
Ștefania, ai nevoie de cactus? Scrie pe chat dacă ai nevoie de cactus. Da. Hai că ți-aduc acum. Că fac eu acum un steak. Mama. Pleacă voi de aici. Cu zombiul tău. Mamă că te toți te-auzi. Ștefania, eu zic să fugi că vin direct spre tine. Ha? Ce faci, mă? Mor. Am murit. Doamne, stai să vii și fac eu la zombie. Nu la tu alea. Te rog frumos, că sunt ale mele. Te-ai în gura, zombiule. Stai acolo. Ia. Ce? Băi. Mam. Da. Wow. Mama, am găsit ceva în deșert aici. What? O demolez. Haide. Am găsit o grămadă de astea și le-am luat. Pentru că sunt... Vai de capul tău ce mi-ai făcut. Așa, bun. Haideți să luăm astea. Bom. Repede. Da. Bom. Ziceți-mi în comentarii cine și-a luat copyright. Că sunt tare curios. Că eu până acum nu mi-am luat niciun copyright. Cine și-a luat să-mi zică și mie. Ai de plăti bani, nu ai deloc, nu știu. Că n-am luat niciodată copyright. Ia uite. Ce trebuie eu să fac? Să stup. Am ascuns bine craftingul. Bun, cam atât a fost cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul ăla de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!